seara! Bine ați venit! Astăzi avem chiar o sesiune specială și un invitat special. Este vorba de domnul Alan Lambert, care a fost printre altele și primul și al doilea și al mai președinte al grupului de pierderi de apă din cadrul Asociației Internaționale al Apei. Este părintele indicatorului de infrastructură ALI. Este poate pe departe cel mai cunoscut expert la nivel internațional în ceea ce privește pierderile de apă și cum noi ne numim detectivi de ape pierdute, pot să spun cu mândrie că îl avem în mijlocul nostru în această seară pe domnul Sherlock Holmes. Așa că, fără a vă mai reține, o să începem prezentarea și o să-i dau cuvântul lui domniei sale. So, Alan, the floor is it's yours. Okay. Well, hello everyone. It's a great pleasure for me to present this webinar to you today. I've admired and tried to support the activities of water loss detectives ever since it was created. I haven't been able to visit you in Romania, but for this special occasion for me, I'm wearing my water detectives t-shirt, as you can see. And because you call me Sherlock Holmes, I've got my magnifying glass, okay? But I've lost my fancy hat, I'm afraid, so you'll have to do without that. And also, as you can see, the on the wall, the cartoon I was sent. Thank you to Mihail for that very special and personal gift. The topic I want to talk about is pressure and bursts, my personal 25-year learning curve. Deci, bună ziua tuturor! Este o mare plăcere pentru mine să vă prezint astăzi acest webinar, așa cum am admirat și am încercat să susțin activitățile detectivilor de pierderi de apă de când a fost creat. Nu v-am putut vizita în România, dar pentru această ocazie specială pentru mine, port tricoul meu de detectiv ai pierderilor de apă și poate vedeți pe peretele biroului meu desenul Sherlock Holmes care mi-a fost trimis. Mulțumesc domnului Mihai Bădilă pentru acest cadou foarte special și personal. Lupa o am lupa mea, dar din păcate mi-am pierdut și pălăria de vânătoare. Subiectul este presiunea și avariile. Curba mea personală de învățare pe timp de 25 de ani. Ce vreau să vă spun, toate slide-urile vor fi în limba engleză. Eu le voi traduce pe măsură ce domnul Alan Lambert le va vorbește. Anumite slide-uri au fost deja traduse în limba română și pe acelea voi vorbi direct eu pentru a economisi timp și pentru a avea mai mult și timp pentru întrebări la final. Kate Stanton Davis, care este acum director general al Water Loss Research and Analysis și co-director al bibliotecii Leak Suite, ea va controla slide-urile și diapozitivele. Yes, I'm finished. Okay, now with pressure management, if you reduce excess pressures and transients, then you reduce the flow rates of existing leaks. And also, it can reduce the frequency and number of leaks and bursts you have, so you have fewer repairs to make. Deci dacă reduceți pierderile în exces și șocurile de presiune, atunci reduceți și debitele scurgerilor existente. De asemenea, acest lucru poate reduce frecvența și numărul de scurgeri și avarii, astfel încât să aveți mai puține reparații de făcut. Some of the leaks that you save are unreported leaks, so you don't need to do as much active leakage control. Anumite pierderi pe care le puteți economisi sunt așa zisele pierderi neraportate, așa că din acest motiv nu mai trebuie să mai faceți atât de mult un control activ al pierderilor. Finally, the working life of mains and services in your distribution systems will be increased. Și în cele din urmă, durata de viață a conductorilor și branșamentelor din sistemele dumneavoastră de distribuție va fi mărită. Așa că înainte de 1995, din 1979 până în 1980, au existat două rapoarte Ogura în Japonia, raportul 26 în Marea Britanie, în care se spunea că reducerea presiunii, unei anumite presiuni în sistemele de distribuție, a redus și debitul de pierderi mai mult decât teoria hidraulică, care afirma că viteza debitului de pierderi variază cu presiunea la puterea 0,5. Totodată și șocurile de presiune se spunea că trebuie controlate deoarece provoacă avarii. Din 1980 până în 1994,
se spunea că utilizarea managementului presiunii pentru a reduce avariile din sistemele de distribuție și pentru a prelungi durata de viață a activelor a fost rareori menționată, nu a fost cuantificată, nu a fost înțeleasă, nu a fost raportată și nu era utilizată pe scară largă. Răspunsurile generale erau de tipul găsit și reparați, înlocuiți sau ignorați scurgerile mai mici. Din 1994 până în 1995, John May a produs anumite date de la compania Welsh Water și câteva date internaționale au confirmat-o și am început să încerc să înțeleg și să prezic relația dintre presiune și avarii. This is the man, John May, unfortunately dead now. He died too young, who inspired me to study pressure leakage and pressure burst relationships. With colleagues in the UK National Leakage Control Initiative 91 to 95, I had tried to understand why pressure leak flow relationships varied so much. When I first heard John speak about his 1994 World Water article, I realized he had found the answer which we had failed to find. And I've continued to promote his FAVAD concept since then, initially simplified as the N1 power law, or with full fixed and variable area analysis. Acesta este omul, John May, care m-a inspirat să studiez relațiile dintre presiune și pierderi și presiune și avarii. Împreună cu colegii mei din Inițiativa Națională de Control a Pierderilor din Marea Britanie din 1991 până în 1995, încercați să înțeleg de ce relația de debit al pierderilor față de presiune variază atât de mult. Când l-am auzit pe John vorbind în articolul său din 1984 la World Water, mi-am dat seama că a găsit răspunsul pe care nu am reușit să-l găsim. Am continuat să-l promovez acest concept FAVAD de atunci, inițial ca o lege simplificată la puterea N1 sau cu o analiză completă a zonei fixe și variabile. John also mentioned that he had investigated the effect of reducing pressure in 16 district metered areas in the UK, something I had not heard of or considered before. De asemenea, John a menționat că a investigat efectul reducerii presiunii în 16 districte de măsurare din Marea Britanie, lucru despre care nu auzisem sau pe care nu îl avusesem în vedere până atunci. In John May's DMA data, mains burst frequency increases with pressure. The red line is for a DMA where pressure was reduced from 70 meters to 30 meters and burst frequency was dramatically reduced. În datele despre DMA-ul al lui John May, frecvența avariilor pe conducte crește odată cu presiunea. Linia roșie este pentru un DMA în care presiunea a fost redusă de la 70 de metri la 30 de metri și în același timp frecvența avariilor a fost redusă dramatic. When mains burst frequency was plotted against average zone pressure for 10 large regions in a large UK water company I had worked for, the data seemed to follow a relationship where burst frequency varied with average zone pressure cubed. In the UK, most colleagues found this very difficult to accept. So in my international consultancy projects over the next 7 years, I started to look for more examples. Când frecvența avariilor pe conducte a fost reprezentată în funcție de presiunea medie a unei zone pentru 10 regiuni mari dintr-o mare companie de apă din Marea Britanie pentru care lucrasem, datele păreau să urmeze o relație în care frecvența de avarie variază cu cubul acelei presiuni. În Marea Britanie, majoritatea colegilor au găsit acest lucru foarte greu de acceptat, așa că în proiectele mele de consultanță internațională din următorii 7 ani am început să caut mai multe exemple. Unele date internaționale, înainte și după, pentru reducerea presiunii, din 1996 până în 2003. A fost în Auckland, Noua Zeelandă, din 1960 și 1996, presiunea redusă de la 71 la 54 de metri a rezultat în reduceri notabile pentru avarii noi. În Brazilia sau Paulo, în 1987, strategiile de management al presiunii reduc numărul de avarii noi. Totodată au ajutat și la atingerea unei alimentări cu ape continue. În Brisbane, Australia, o strategie pilot de management a presiunii.
Presiunea medie a fost redusă cu 43%, iar pierderile sau scurgerile, neluând în considerare hidranții și contorii, reduse tot cu 43%. Cazul Turin, Italia, în 1992 până în 2003, adică cu 6 ani înainte și 6 ani după, presiunea redusă cu 10%, iar scurgerile noi reduse cu 40%. În general, majoritatea avarilor se produc noaptea, când presiunea este cea mai mare, și iar din cauza șocurilor de presiune generate de modificarea debitelor pompate sau închiderii alimentărilor din rezervoar. Yes. 2001, raportul internațional IVA asupra tehnicilor și managementul pierderilor de apă. Analiza sau efectuat analiza raportelor naționale din 22 de țări. Numai 11 dintre aceste țări au utilizat sau menționat managementul presiunii pentru a reduce debitele de pierderilor. Numai 3 au menționat sau au presupus utilizarea managementului presiunii pentru a reduce avariile și deteriorările. În 2003, raportul din Marea Britanie al industriei apei a utilizat date grupate pe DMA-uri, iar rezultatele au fost neconcludente. Marea Britanie a întrerupt cercetările pentru acest subiect. Am continuat să găsesc mai multe exemple bune internaționale. În 2003, echipa de management al presiunii din cadrul IVA Waterloo Task Force au compus 22 de membri din 10 țări, universitari, consultanți, practicieni, cercetători. Obiectivele: să identifice studii de caz atât pentru proiecte reușite de management al presiunii, cât și pentru cele nereușite, să analizeze rezultatele, să raporteze concluziile. Cercetarea și testarea metodelor pentru analiza și implementarea managementului presiunii, crearea unei baze de date internaționale de studii de caz, articole, prezentări și workshop-uri. Ce concluzii au fost? Nu utilizați date grupate. Medierea datelor poate ascunde efecte importante. Întrebarea care trebuie pusă este următoarea: dacă o presiune în exces este redusă într-o anumită zonă, va influența frecvențele de avarii și în ce măsură? Arterele și conductele de serviciu sau branșamentele vor răspunde diferit? Deci, analizați datele înainte și după din zonele considerate pentru managementul presiunii pentru a înțelege mai bine fenomenul. Ce am descoperit 2003 până în 2009? În 2003, echipa de management al presiunii din cadrul Asociației Internaționale a Apei a început să ia în considerare date din proiecte individuale de management al presiunii. Proiectul din Gold Coast, Australia, datele din acest proiect au creat un mare interes. Practicienii au început să verifice avariile înainte și după. 50 de seturi și apoi 110 seturi de date internaționale au fost colectate până în anul 2006. Conceptul a fost generat un concept simplu de picătura care a umplut paharul, dezvoltat pentru zone cu o rată mare a avariilor pe conducte și sau branșamente. Okay, this Gold Coast study had a dramatic influence because of the way it was presented as a simple bar chart of monthly burst repairs. Also, because the mains burst and service bursts were shown separately. This is very important. The sudden huge reduction in both service bursts and mains bursts are clearly attributable to the reduction in the excess inlet pressures. Studiul de caz Gold Coast a avut o influență dramatică datorită modului în care a fost prezentat, ca o simplă diagramă cu bare de reparații lunare ale avariilor. În plus, deoarece avariile pe conducte și pe branșamente au fost afișate separat, acest lucru este foarte important. Reducerile bruște și uriașe, atât în avariile pe branșamente, cât și în avariile pe conducte, sunt în mod clar atribuite reducerii presiunii în exces. Pearson, several task force members gathered before and after data from 50 zones in the UK, Brazil, Italy, and Australia. And some zones showed large reductions in bursts, others not so much. Mai mulți cercetători au strâns date înainte și după din 50 de zone din Marea Britanie, Brazilia, Italia și Australia. Anumite zone de management de presiune au arătat mari reduceri în avarii, altele nu prea. First attempt to analysis was to assume burst frequency varies with P to the power N2.
but there were wide unexplained variations in N2. Primele analize au utilizat au presupus o frecvență a avariilor care variază cu presiunea la puterea N2, dar au existat foarte multe variații încă neexplicate ale lui N2. David Pearson then reviewed several schemes in the UK where the burst frequency was not previously checked, but in fact it had occurred. Și apoi David Pearson a revizuit anumite scheme din Marea Britanie și a văzut că reducerea avariilor nu fusese verificată înainte, dar avusese loc. Here is one of several UK examples. The pressure had been reduced from 100 meters to 50 meters in 2001, but the possibility of a change in burst numbers had not been considered. Iată unul din exemple din Marea Britanie. Presiunea fusese redusă de la 100 de metri la 50 de metri în 2001, dar posibilitatea unei modificări a numărului de avarii nu fusese luată în considerare. Retrospective analysis by David showed that the burst reduced in this DMA from 34 in 2000 to 3 in 2001, 6 in 2002, 1 in 2003, 0 in 2004, and 1 in 2005. If you do not keep reliable monthly records of numbers and types of burst repairs, this kind of result can easily be missed, especially in a large utility. Analiza retrospectivă a lui David Pearson a arătat că avariile s-au redus în acest DMA de la 34 în anul 2000, la 3 în 2001, 6 în 2002, 1 în 2003, 0 în 2004 și 1 în 2005. Dacă nu păstrați înregistrări lunare fiabile ale numărului și tipului de reparație ale avariilor, acest tip de rezultat poate fi ratat cu ușurință, mai ales într-o companie de utilități mari. Julian Thornton and I decided there was now enough international data to show conclusively that pressure reduction could rapidly reduce burst frequencies. A simple concept was needed to explain this to both technical and non-technical people, to encourage utilities with excess pressures and high burst frequencies to get started and prove it to themselves. So we gathered 100 international data sets and developed the straw that breaks the camel's back concept to show how utilities could quickly identify and prioritize zones for pressure management to reduce bursts. Eu și Julian Thornton am decis că există suficiente date internaționale pentru a arăta în mod concludent că reducerea presiunii ar putea reduce rapid frecvența avariilor. A fost necesar un concept simplu pentru a explica acest lucru atât oamenilor tehnici cât și celor non-tehnici, pentru a încuraja utilitățile cu presiuni în exces și frecvențe ridicate de avarii să înceapă să le demonstreze lor înșiși. Așadar, am adunat 100 de seturi de date internaționale și am dezvoltat un concept picătura care a umplut paharul, pentru a arăta cum utilitățile ar putea identifica și prioritiza rapid zonele pentru gestionarea presiunii în scopul reducerii avariilor. Conceptul de picătură care umple paharul din 2006 și o explicație inițială de ansamblu. Ideea este că mai mulți factori contribuie la deteriorarea unei conducte, dar presiunea în exces este acea picătură care va umple paharul. Factorii sunt vechimea și corodarea conductorilor, influențe locale, cum ar fi încărcările din trafic, influențe sezoniere, cum mișcarea solului, temperatura, presiunea de exploatare și șocurile de presiune. Thornton și Lambert au analizat date din 112 zone din 10 țări și au propus următorul lucru. Un anumit procent de reducere în rata avariilor înseamnă 1,4 ori acel procent în reducere din presiunea medie pe zonă. Deci trebuie prioritizate zonele cu frecvențe mari ale avariilor și cu cele mai mari presiuni în exces. Și apoi se realizează predicții separate pentru conducte și pentru branșament. This is a simplified graph of failure rate against average zone pressure. When new mains and services are laid, they are designed to withstand the existing maximum daily pressures with a large factor of safety. Acesta este un grafic
simplificat al ratei defectelor față de presiunea medie din zonă. Atunci când sunt instalate conducte și branșamente noi, ele sunt proiectate să reziste presiunilor zilnice maxime existente cu un factor mare de siguranță. If the new pipe system experienced pressure transients, the factor of safety will be reduced, but the failure rate should remain low if the maximum system pressures remain within the factor of safety. În cazul în care noul sistem de conducte prezintă șocuri de presiune, factorul de siguranță va fi redus, dar rata defectelor ar trebui să rămână scăzută dacă presiunea maximă din sistem rămâne în interiorul factorului de siguranță. As the pipes deteriorate through age and corrosion, combinations of local and seasonal factors reduce the factor of safety. Can you, that's it, thanks, Casey. Traffic loading, ground movement, low temperatures, and the pressure at which failure occurs reduces until at some point in time, the burst frequency starts to increase significantly when maximum system pressure occurs. Pe măsură ce conductele se deteriorează din cauza vârstei și a coroziunii, combinațiile de factor local și sezonier reduc factorul de siguranță, încărcarea din trafic, mișcarea solului, temperaturile scăzute. Presiunea la care apare defecțiunea se reduce până când la un moment dat frecvența avariilor începe să crească semnificativ atunci când apare presiunea maximă din sistem. Step 1 is always to check for the presence of pressure transients and reduce their range and frequency. This increases the factor of safety and can immediately reduce the burst frequency. Primul pas în reducerea presiunii este verificați prezența șocurilor de presiune și reduceți intervalul și frecvența acestora. Acest lucru va mări factorul de siguranță și poate reduce imediat frecvența avariei. Pressure management step 2 is to identify and reduce the excess maximum pressures. If the maximum pressures at the critical point are higher than necessary, then reduce the excess by pressure management to avoid operating the system close to pressures that will cause failures. Al doilea pas în managementul presiunii este identificați și reduceți presiunile maxime în exces. Dacă presiunile maxime în punctul critic sunt mai mari decât este cazul, reduceți excesul de presiune pentru a evita funcționarea sistemului aproape de presiuni care vor provoca defecțiuni. So here is a simple approach to identifying zones with potential for burst reduction. If the current failure rate is quite high, that's the red circle, then even a small percentage reduction in pressure can produce a large reduction in burst frequency. But if the burst frequency is already quite low, the blue circle to the green circle, then further pressure reduction may not greatly reduce the current burst frequency, but it should extend the factor of safety and the infrastructure life. Iată o abordare simplă a identificării zonelor cu potențial de reducere a avariilor. Dacă rata curentă de defecte este destul de ridicată, cercul roșu, atunci chiar și o mică reducere în procente a presiunii poate provoca o reducere mare a frecvenței de avarii. Dacă frecvența avariilor este deja destul de scăzută, cercul albastru până la cercul verde, reducerile suplimentare de presiune nu pot reduce frecvența actuală de avarie, dar trebuie să extindă factorul de siguranță și durata de viață a infrastructurii. Okay, so here is our quick approach to targeting zones for large reductions in burst frequency. It is important to make separate predictions for mains and for services. For the low baseline failure rate, we can use the UARL burst frequencies for infrastructure in good condition.
O abordare rapidă pentru identificarea zonelor pentru reduceri mari ale frecvenței avariilor. Este important să se facă predicții separat pe conducții și separat pe branșamente. Pentru o anumită rată de bază pentru defecte, putem utiliza frecvențele de avarii din ORL sau din pierderile reale anuale inevitabile pentru infrastructură în stare bună. And these are mains 13 per 100 kilometer per year. On connections from main to the property line, 3 per 1,000 connections per year. And private pipes from the property line to the meter, 13 per 100 kilometers per year. Iar aceste date sunt următoarele. Conducte sunt 13 avarii pe 10 km pe an. Pentru branșamente de la conducta principală la limita de proprietate 3 pe 100 de branșamente pe an, iar pentru conducte private de la limita de proprietate până la contor 13 pe 100 de km pe an. So here are some of the first predictions we made in 2006 for the home utilities of the second, third and fourth chairs of the IWA Water Loss Task Force. We wanted to predict if we can expect to get significant reductions in mains bursts or service bursts, or neither or both, for individual utilities. So we calculate the ratio of actual burst frequency to UALL burst frequencies. Iată câteva dintre primele predicții pe care le-am făcut în 2006 pentru anumite utilități de acasă, pe timpul celei de-a doua, a treia și a patra președinție a grupului de lucru IWA Water Loss Task Force. Am vrut să prezicem dacă ne putem aștepta să obținem reduceri semnificative în avariile pe conducte sau avariile pe branșamente, sau niciuna, sau amândouă, pentru utilități individuale. Deci am calculat raportul dintre frecvența reală a avariilor și frecvența avariilor inevitabile. For Wide Bay Water, actual mains burst frequency is 13 per 100 kilometers per year, and divided by ULL burst frequency, also 13, the ratio is 1. So the mains burst frequency is okay at the ULL frequency. However, there were some pressure transients that needed attention. For services, the actual repair frequency was 33 per 1,000 services per year, compared to a ULL frequency of 3, and the ratio is high, 11 to 1. So significant burst reductions are likely on services, but not mains. And that is what happened when pressure management was started. Mains bursts were unchanged, service bursts greatly reduced. Pentru Wide Bay Water, frecvența reală a avariilor pe conducte este de 13 la 100 pe 100 de km de rețea pe an, iar dacă o împărțim la frecvența avariilor inevitabile, care de asemenea 13, deci raportul este 1. Cu alte cuvinte, frecvența de avarii pe conducte este ok. Cu toate acestea, au existat niște șocuri de presiune care au avut nevoie de atenție. Pentru branșamente, frecvența reală a reparațiilor sau avariilor este de 33 la 1000 de branșamente pe an, comparativ cu o frecvență a pierderilor inevitabile de 3, iar raportul este foarte mare, de 11 la 1. Deci este posibilă reducerea semnificativă a avariilor pe branșamente, dar nu pe conducte. Așa s-a întâmplat când s-a început managementul presiunii. Avariile pe conducte au rămas neschimbate, dar în schimb avariile pe branșamente s-au redus mult. Next, we looked at Halifax in Canada. The mains burst frequency, 39, was 3 times the ULL frequency, but the service burst frequency was very low, less than 1 times the ULL burst frequency. So after pressure management, we can expect some reductions in mains bursts, but no reduction in service bursts, which is what happened. Mai departe ne-am uitat la Halifax, în Canada. Frecvența de avarii pe conducte a fost de 39, de 3 ori mai mare decât frecvența pierderilor inevitabile, dar frecvența de avarii pe branșamente a fost foarte mică, de mai puțin de o dată frecvența de pierderi inevitabile. Așadar, după managementul presiunii, ne putem aștepta la unele reduceri a avariilor pe conducte,
dar nicio reducere a avariilor pe branșamente, ceea ce s-a întâmplat. Then we looked at Lemessos in Cyprus. The mains burst frequency, 35, was 2.7 times the UL frequency, and the service burst frequency was 2.7 times the UL burst frequency. So after pressure management, we can expect some reductions in both mains bursts and service bursts, which is what happened as reported by Bambos Charalambos in a paper to Waterloss 2005. Apoi ne-am uitat la Lemessos în Cipru. Frecvența de avarii pe conducte 35 a fost de 2,7 ori frecvența inevitabilă, iar frecvența de avarii pe branșamente de 2,7 frecvența de pierderi inevitabile. Așadar că după implementarea managementului presiune putem aștepta la reduceri de avarii atât pe conducte cât și pe branșamente. Ceea ce de asemenea s-a întâmplat, așa cum a raportat Bambos Charalambos într-o lucrare din Waterloss 2005. So quick qualitative predictions like these can be used to target zones for pressure management to reduce bursts. Deci, previziuni calitative rapide ca acestea pot fi folosite pentru a viza zonele pentru managementul de presiune în scopul reducerii avariilor. After using the quick method to identify zones with the highest burst frequencies on mains and separately on services, we want to predict how many bursts we will save, and that depends on how much the pressure can be reduced. The simple rule for high burst frequency zones proposed by Julian Thornton and myself was percentage reduction in bursts is 1.4 times the percentage reduction in maximum average zone pressure. După ce am folosit metoda rapidă pentru a identifica zonele cu cele mai mari frecvențe de avarii pe conducte, apoi separat pe branșamente, putem să prezicem câte avarii vom economisi și asta depinde de cât de mult se poate fi redusă presiunea. Regula simplă pentru zonele cu frecvență ridicată propusă de Julian Thornton și de mine a fost procentul de reducere a avariilor este egal cu 1,4 în procentul de reducere al presiunii medii maxime din zonă, al presiunii medii din zonă. I use this approach in the Australian Water Services Association Asset Management Project 2008 to 2011, the framework for targeting leakage and pressure management. The 1.4% reduction in predictions proved to be quite reliable for group data in large zones with high burst frequency. Am folosit această abordare în cadrul proiectului australian Asset Management Project 2008-2011, cadrul pentru vizarea pierderilor și a managementului de presiuni. Predicțiile de acestea de reducere de 1,4% s-au dovedit a fi destul de fiabile pentru datele grupate în zone mari și cu frecvențe mari de avarii. The upper graph for mains is a plot of percentage reduction in mains burst on the y-axis against the percentage reduction in average zone night pressure for 12 large pressure managed zones. The central sloping line represents the 1.4 times prediction, and the weighted average of all 12 results, the red square, is 1.5 times. Almost all the 12 points lie within the upper and lower sloping lines, representing 2.8 times, twice as much, to 0.7 times, half as much. Graficul superior este graficul pentru conducte. Este un grafic de reducere în procente a avariilor din rețea, cele de pe axa Y, față de reducerea în procente a presiunii medii nocturne a zonei respective pentru 12 zone de management de presiune. Linia centrală înclinată reprezintă predicția de 1,4 ori, iar media ponderată a tuturor celor 12 rezultate, pătratul roșu, este de 1,5 ori. Aproape toate cele 12 puncte se află între liniile înclinate superioare și inferioare, reprezentând de
de 2,8 ori, adică de 2 ori mai mult, și până la 0,7 ori, adică jumătate. The lower graph is a plot for service bursts. The central sloping line represents the 1.4 times prediction, and the weighted average is in fact 1.4 times. Almost all the 12 points lie within the upper and lower sloping lines, representing 2.8 times, twice as much, to 0.7 times, half as much. În graficul de jos este graficul pentru branșamente. Reprezintă reducerea în procente a avariilor de pe axa Y față de reducerea în procente a presiunii medii din zonă, axa X. Linia centrală înclinată reprezintă acea producție de 1,4 ori, iar media ponderată a tuturor celor 12 rezultate, pătratul roșu, este chiar de 1,4 ori. Aproape toate cele 12 puncte se află între liniile înclinate superioare și inferioare, reprezent 2,8 ori, adică de 2 ori mai mult, și până la 0,7 ori, adică jumătate. For the Australian project, I also developed a quick method of tracking overall reduction of bursts for projects in which multiple pressure management zones are being created over several years, compared to a control dataset. The whole system is split into zones which are to be newly pressure managed, but I call these PMZs, and a control dataset of the remaining zone, non-PMZs, which will continue to operate as before. For the period of several years before the first PMZ is created, a relationship is created of cumulative bursts in PMZs on the y-axis against cumulative bursts in the proposed PMZs, which is the red line. Pentru proiectul australian am dezvoltat și o metodă rapidă de urmărire a reducerii globale a avariilor pentru proiectele în care sunt create mai multe zone de management de presiune pe parcursul mai multor ani. Le-am comparat cu un set de date de control. Întreg sistemul este împărțit în zone care urmează să fie gestionate prin presiune, denumite PMZ, și un set de date de control al zonelor rămase, non-PMZ, care vor continua să funcționeze exact ca înainte. Pentru o anumită perioadă de câțiva ani, înainte de crearea primului PMZ, se creează o relație de avariilor cumulative în PMZ-ul respectiv, axa Y, față de avariile cumulative în PMZ-urile propuse, și anume linia roșie. As the PMZs are created, one by one, the blue cumulative curve starts to break away from the extrapolated dotted red line, and the vertical difference represents the number of bursts saved. This graph can be easily updated each month for management reports. By the end of these installations, the assessed reductions were 210 mains bursts. The graph for services, shown at the right-hand side, shows that the assessed reduction was 5,000 service bursts. Pe măsură ce sunt create aceste PMZ-uri, una câte una, curba cumulativă albastră începe să se desprindă de cea roșie punctată, care este extrapolarea, iar diferența verticală reprezintă numărul de avarii salvate. Graficul acesta poate fi actualizat cu ușurință în fiecare lună pentru rapoartele de management. La sfârșitul acestor instalații, reducerile evaluate au fost de 210 avarii pe conductă. Graficul pentru branșamente este prezentat în partea dreaptă. Reducerea evaluată a fost de 5.000 de avarii pe branșament. Sunt necesare, cu alte cuvinte, date asupra intervențiilor din rețea și presiune. Intervențiile asupra conductei. Trebuie să se analizează numai intervențiile sau avariile pe conductele principale și la îmbinări. Pentru conducte din azbest și fontă. Se separă aceste date după tipul de defect și dimensiunea conductei. Că e vorba de fisuri, de spicături longitudinale, găuri datorate coroziunii sau defecte la îmbinări. De asemenea, se vor analiza și intervențiile separat la hidran și van.
ceea ce privește intervențiile asupra branșamentelor, se analizează numai acele avarii sau intervenții de pe conducta de branșament, dar și la conexiunea cu conducta principală. Se analizează separat intervențiile cu pierderi mici la robinetul de concesie și la contor. Trebuie să măsurați presiunea în punctul de presiune mediu pentru a folosi aceste metode de predicție. Ecuația avarii presiunii, această relație care a fost îmbunătățită în anul 2012. Dacă frecvența avariilor în România este mare, atunci abordarea de 1,4% din reducerea în presiunea medie pe zonă poate funcționa ok pentru prioritizarea zonelor și pentru anumite predicții. Cifre și date de o mai bună calitate asupra avariilor și presiunilor mediilor pe zone au fost disponibile pe timpuri și după criza de secetă din Australia între anii 2008 și 2011. Am utilizat aceste date pentru a cerceta și dezvolta o relație îmbunătățită presiune-rata avariilor pentru a fi utilizată în toate zonele cu frecvența avariilor pe conducte și branșamente, de la foarte mică la foarte mare. Următoarele diapozitive oferă o scurtă privire de ansamblu asupra metodelor predictive rezultate, cu câteva comparații între predicții și rezultatele reale. After 12 months research into before and after bursts in large Australian pressure managed zones, I developed an improved pressure burst prediction method, which has two components. Looking at the right-hand side graph, the lower horizontal line is a non-pressure dependent component of burst frequency. The pressure dependent component of bursts is not a straight dashed red line, as in the previous prediction method, but it is a curved power law, a cubic relationship to power 3. După 12 luni de cercetare cu date înainte și după, date despre avarii în zonele mari administrate de presiune din Australia, am dezvoltat o metodă îmbunătățită de predicție a presiunii avarii, care are două componente. Privind graficul din dreapta, linia orizontală inferioară este o componentă care nu depinde de presiune, de frecvență de avarii. Componenta dependentă de presiunea avariilor nu este o linie roșie dreaptă, ca în metoda de predicție anterioară din 2006, ci este o lege a puterii la puterea, o relație cubică la puterea a treia. The left-hand graph shows examples for service bursts in Australian zones with a cubic power law fitted through the before and after burst frequencies and pressures. At zero pressure, the points converge to give an estimate of BF-NPD, the non-pressure dependent burst frequency. So, to summarize, the relationship is not two straight lines, but a two-part equation with a fixed burst frequency BF-NPD and a variable burst frequency based on a power law. Graficul din stânga prezintă câteva exemple de avarii pe branșamente din zonele din Australia cu o lege a puterii cubice încorporată prin frecvențele și presiunile de avarii înainte și după. La presiune 0, punctele converg pentru a da o estimare a coeficientului BF-NPD, care înseamnă frecvența de avarie care nu depinde de presiune. Deci, pentru a rezuma, relația nu este dată de două linii drepte, ci de o ecuație din două componente cu o frecvență de avarii fixă BF-NPD și o frecvență de avarii variabilă bazată pe o lege a puterii. If you don't have any before and after test data, you can get a quick estimate of the fixed component of burst frequency BF-NPD. For zones with more than 10 bursts per year on mains or more than 10 bursts per year on service connections, plot the individual zone values for burst frequency and pressure on a scatter plot and estimate a baseline value for BF-NPD.
This data is from a large UK water utility and give estimates of, and this gives estimates of 10 per 100 kilometers per year for mains bursts and 2 per 1,000 connections for service bursts. Dacă nu aveți date de înainte și după test, puteți obține o estimare rapidă a componentei fixe a frecvenței de avarii BF-NPD. Pentru zonele cu mai multe 10 avarii pe an pe rețea sau mai mult de 10 avarii pe an pe branșamente, trasați valorile individuale ale acestei zone pentru o frecvență de avarii și presiunea pe un grafic de tip scatter și estimați o valoare de bază pentru BF-NPD. Aceste date provin de la o companie mare de utilități din Marea Britanie și oferă niște estimări de 10 avarii pe conducte la 100 de kilometri de conductă pe an și 2 avarii la 1000 de branșamente pe an. So what we can see now is that each zone in a scatter plot has its own individual pressure leakage relationship for annual burst frequency for mains and another one for services. If you reduce excess pressure, the burst frequency will fall down the ski slope of its own unique relationship. For the 10-meter reduction in pressure, the blue curved line will give the greatest reduction and the green curve will give the least. Deci, ceea ce putem vedea acum este că fiecare zonă din acest grafic are propria presiune, are propria relație individuală de presiune avarii pentru frecvența anuală a avariilor, atât pentru conducte cât și pentru branșamente. Dacă reduceți presiunea în exces, frecvența de avarii va cădea până la valoarea aceea de a lui BF-NPD. Pentru o reducere de 10 metri a presiunii, linia de curbă albastră va da cea mai mare reducere a pierderilor, iar curba verde va da cea mai mică reducere. But it's also important to recognize that burst frequency rises and falls seasonally in many countries. There is often a quiet period in green with few bursts and a busy period in red with many bursts. So the pressure burst relationship varies seasonally, and this has some interesting consequences. Dar, de asemenea, este important să recunoaștem că frecvența avariilor crește și scade în funcție de sezon sau anotimp în multe țări. Există adesea o perioadă liniștită, cea cu verde, cu puține avarii, și o perioadă foarte ocupată, cea în roșu, cu multe avarii. Deci, relația presiune-avarii variază sezonier și acest lucru are câteva consecințe interesante. Alex, would you like to translate this one straight off? Ok. Deci, mesajul cheie. Am văzut din slide-urile, din diapozitivele anterioare și în particular din ultima ecuație cu BF-NPD și N2 în jur de 3, următoarele. Dacă frecvența avariilor este mare, atunci pot apărea mici reduceri în presiune, poate arăta mici reduceri ale presiunii, pot arăta niște reduceri imediate și semnificative în frecvența avariilor. Mici reduceri ale presiunii în sisteme mari sunt în general mult mai benefice decât reduceri mari ale presiunii, dar în sisteme mici. Acest efect se vede totuși și în sistemele de distribuție. Când frecvența avariilor începe să crească, o mică reducere în presiune poate stabiliza situația. Anumite utilități cu posibilități de management al presiunii își pot reduce presiunea pe timp de noapte sau în momentul în care consumul sezonier este foarte mic
și alți factori de risc sunt mari, cum ar fi, de exemplu, vremea rece. Okay. Here are some retrospective comparisons of the improved prediction method for large Australian pressure managed zones. The first graph for service connection failures compares the predicted reduction in service bursts in 10 zones with the actual reduction in service bursts. And the correlation is very high. In fact, it's almost 1. Aici sunt câteva comparații în retrospectivă ale metodei de predicție îmbunătățită pentru zonele mari australiene cu management al presiunii. Primul grafic pentru avariile care apar pe branșamente compară reducerea anticipată a avariilor pe branșamente în 10 zone cu reducerea efectivă a acestor avarii. Iar corelația este foarte mare, foarte bună. In the second graph for mains, the new method, the upper line, is compared with the old 1.4 times method, which is the lower line. And the new method gives better predictions. The correlation coefficient is 0.9. În acest al doilea grafic, cel pentru conducte, noua metodă, care este linia superioară, este comparată cu vechea metodă de acea de 1,4 ori. Noua metodă oferă predicții mult mai bine, factorul de corelare fiind în jur de 0,9. Okay, Keith. Here is the improved prediction method applied to 131 kilometers of Durban Central Business District. The average burst frequency before pressure reduction is 30 per 100 kilometers per year, with seasonal peaks and troughs ranging from rates of 20 to 60 per 100 kilometers per year. After pressure reduction, the new method predicts an annual average of 12, and the actual average is 10, with much lower seasonal variations. And pressure management has the greatest influence in reducing the seasonal maximum burst frequencies. Este metoda îmbunătățită de predicție care a fost aplicată pe cei 131 de kilometri de rețea din Durban Central Business District. Frecvența medie a avariilor înainte de reducerea presiunii este de 30 la 100 de km pe an, cu anumite vârfuri sezoniere cuprinse între 20 și 60 la 100 de km pe an. După reducerea presiunii, noua metodă prezice o medie actuală de 12, iar media reală este de 10, cu variații în funcție de sezon mult mai mici. Managementul presiunii are cea mai mare influență în reducerea frecvențelor de avarii maxime sezoniere. Okay, next one. Here is the graph for service burst frequency in Durban Central Business District. The average burst frequency before pressure reduction is 30 per 1,000 connections per year, 10 times the ULL frequency, with seasonal peaks and troughs ranging from 20 to 50 per 100 kilometers per year. After pressure reduction, the new method predicts an annual average of 17, and the actual average is 17 with much lower seasonal variations. Again, pressure management has the greatest influence in reducing the seasonal maximum burst frequencies. Iată și graficele pentru frecvența avarilor pe conductele de branșament din același district. Frecvența medie de avarii înainte de reducerea presiunii este de 30 la 1000 de branșamente pe an. Este de 10 ori mai mare decât frecvența pierderilor inevitabile, cu vârfurile sezoniere cuprinse între 20 și 50. După reducerea presiunii, noua metodă prezice
o medie anuală de 17, iar media reală este chiar de 17, iar variațiile în funcție de sezon sunt mult mai mici. Din nou, managementul presiunii are cea mai mare influență în reducerea frecvenței avariilor sezoniere maxime. În concluzie, există multe avantaje operaționale și financiare datorită reducerii avariilor prin managementul presiunii. Dar pentru a le obține, este nevoie să se concentreze pe zonele și pe tipul de management al presiunii care vor oferi reduceri semnificative ale numărului de avarii. Yes. Managementul și conștientizarea șocurilor de presiune. În Marea Britanie s-a pus mare accent în ultimii ani pe liniștirea presiunii, adică reducerea șocurilor de presiune, dar și a gamei de presiune. În Canada, Halifax Water a admis că avariile sunt provocate de atât de activități ale companiei, cum ar fi operarea vanelor, a pompelor sau a vanelor de reducere a presiunii, dar și de către clienți, cum ar fi testarea sistemelor anti-incendiu, utilizarea ilegală a hidranților și, în consecință, au dezvoltat anumite strategii de răspuns. Okay, so thank you for your interest. Some questions. Alex, do you want to say about the video? Yes. Mai avem, Alin, o să vă pună la un moment dat un video, să oprim un pic înregistrarea, o să vedeți un filmuleț video referitor la efectele pe care îl poate aduce un șoc de presiune sau, dacă vreți, lovitura de berbec. Deci, Alin, poți opri înregistrarea. Dar vrei să punem acum video sau punem întrebări? Păi să-l întrebăm pe Alan. So, Alan, do you want to skip to the Q&A, to the question, or do you want to put the video right now? I think we said we keep to the Q&A first. We can't show the video, or we can't put the video on the YouTube, but we have to show that afterwards, after the video is finished, I think. But let's do the Q&A now. Okay. Haideți să facem întrebările. Să luăm să vedem ce întrebări au apărut și. Mr. Allen, thank you very much for your interesting presentation, for information, for your work, and for next presentation. And my question is, Alex, pune tu mai degrabă. Dacă sunt într-un oraș care e de câmpie, presiunea este foarte mică, cum aș putea eu aplica sistemul de reducere a presiunii, având în vedere că presiunea este mică, că e de câmpie, nu am pe zone, doar blocuri și case? E interesant. Okay, so Alan is asking if they had a situation, the city, where it's plain fields, and how can he apply this relationship or try to reduce the leakages when he cannot reduce the pressure anymore? Deci tu nu mai poți reduce presiunea. Nu, că deja e minim. It's already the minimal possible pressure. Okay. Did Alan say playing fields? Da, tu ai zis câmpie. Da. Yeah. So I guess that for the playing fields, you have to have certain pressure for irrigation. Ai cumva și irigații? No. No. Okay. Is there any time of the year when the pressure does not need to be so high? Există vreo parte din an, există o perioadă din an unde când presiunea nu trebuie să fie chiar așa de mare?
No, okay, okay. Night. So you have done your pressure management. You have done what you can. Deci ai făcut tot ce se poate pentru managementul presiunii. Dacă niciodată nu e mai mare decât trebuie, atâta poți face. And have you checked for transients? Ai verificat și șocurile de presiune, loviturile de berbec? Nu, aici cred că se poate interveni. Because sometimes you will find that transients are caused by your customers, not by your operation, but by your customers. So it is always worth, even in gravity systems, to check for pressure transients. Deci, de multe ori o să vedeți că se poate că șocurile de presiune pot fi provocate chiar și de clienți, nu numai de operarea rețelei. Așa că merită să fie verificați, chiar și în sistemele gravitaționale, acest aspect. And in fact, David Duccini mentioned this point yesterday in his presentation in China. Și chiar David Duccini a menționat acest aspect în prezentarea pe care a făcut-o zilele trecute la conferința din China. Okay. Doriți să punem alte întrebări? Deci dacă sunt alte întrebări, aș dori să le punem fie în chat, fie veniți sau cineva să intervină și să pună întrebări. Pentru că eu știu, domnul, dacă erau colegii din Valea Jiului, că aveau eu o întrebare despre subiectul ăsta, dacă nu o să am eu o întrebare. So I will let the people, I know some of the questions that will be made, but I want to ask first myself a question. It's a situation that I encountered. So if you only knew the number of, let's say, of bursts on a certain pipe, how can you say that only based on that, what are the methods, if you know any, if you can say that you can estimate the entire real losses for that particular pipe, and consequently, if you made some, to decide to raise some rehabilitation for that pipe, you could say that you could save a certain amount of volumes. This is a situation that I saw in some of the projects done prior, and I was, let's say, skeptical of the calculation. What length of pipe are you talking about? You're talking about mains? Yes, I'm talking about mains, and by mains I mean also the mains in the distribution network. Okay, but what length of pipe are you? How big a length of pipe and how many service connections do you have? All the calculation took into consideration the length and the number of connections. It doesn't matter how many connections, the number of connections. It doesn't matter the length of the pipe. This was some variables. Okay. In the calculation. Okay, but how many kilometers of mains then would you be talking about? Are you talking about 1 kilometer or 10 kilometers or even less? Even less. Even less, 200 meters, 300 meters, something like that. It's I think was lower than half of kilometer. Okay, and you're talking about big bursts or small bursts or all kinds of bursts? All kinds. All kinds. Well, if the big bursts are a real problem, then you can always do a component analysis calculation and say, how many bursts did I have? And how long did I let them run? Yeah, and what was the typical flow rate? And that would just be part of a normal component analysis. Yeah, but the problem is there at the flow rate. Okay.
That So it's a very I saw it something like it's a very big unknown. You don't say that, for example, there is no idea about the size of the hole or the size of the. not even when the ground is excavated. Not in the reports. All I saw was Okay, calculated in some reports and solely based on the numbers of okay, okay. or solely based on that, some people made some calculations, and I suspected that they also had to have some flow measurements or pressure measurements prior to that in order to do this. This is a problem with many leak detection surveys done by some contractors and repairs, that they don't make any attempt at measuring or even estimating the flow rate of the bursts when it is uncovered and they can see it. It is standard practice in Japan to always try to estimate the flow rates of any leaks that you uncover. It's quite sad that when many leakage contractors fill in their report, they only say, I found so many leaks, and you can't tell whether they're a leak on a stop tap or a big leak on a main. So it's good practice to ask your contractors to classify the leaks by different kinds, by hydrant leaks, by valve leaks, by 4-inch mains. Is it a 6-inch main? Sorry, is it a 100mm main, 150mm main, and so on. And if you know the pressures, then you can start to get some kinds of ideas of, I will apply 4 cubic meters an hour to this burst because it is a 100mm main, probably a ring crack or something like that. And you need to start to get data back from the field. And when people are doing the repairs, and when you specify to a leakage contractor to go to do a survey of unreported leaks, you should specify to him, I want to know every kind of leak you found. I want to know the size of it, if you can measure it. I want a photograph of it. Should be easy enough now with everyone's got mobile camera, right? So you need to get more information back from the field. When the pipe is uncovered, that is the time when you can get that. Don't accept reports that just have generality. We found 80 leaks, you know, because some of them could be almost nothing at all in terms of flows. Yeah, thank you. I will translate later your Yeah, okay. O să fac traducerea mai încolo ca să avem acum timp de întrebări. Domnul Cristi, dumneavoastră doriți să puneți o întrebare? Da, aș vrea și eu, dacă se poate, o întrebare așa, mai mult vreau să fiu învățat sau să mi se explice un fenomen. Ok. Eu o să spun în limba română pe scurt și vă rog să mă ajutați să-i spuneți domnul. Ok. Deci, avem o zonă în care presiunea este reglată de o vană regulatoare. O zonă în care se află mai multe cartiere. Într-unul din cartiere a fost o reabilitare totală a rețelelor. Adică înlocuire. Înlocuire, da, reabilitare. Treptat, acel cartier acum va trece pe rețeaua nouă, dar lucrul acesta se face treptat cu ambele rețele mergând în paralel. Ok. Și acum vine... Să înțeleg, deci clienții sunt conectați în paralel. Scările de bloc sunt legate încet, încet. Nu se pot lega toți odată, într-un asemenea moment. Sunt mulți, peste 100 de scări. Întrebarea mea se pune, cum putem să controlăm regimul presiunilor și al debitelor totodată din întreaga rețea reglată de acea vană regulatoare, ținând cont că în acel cartier rețeaua veche era o rețea cu spărturi și cu pierderi mari.
ce metodă ne recomandă să aplicăm sau cum putem controla acest lucru? Ok, eu o să traduc și o să vă mai cer niște informații, să vedem. Vă rog, vă rog. Okay, so let me put the question. So our colleague has this situation. They have some network zone, distribution network zone with so many districts, but by districts they don't mean some district measurement area, but let's say some pretty much some residential zones, and they control this with a PRV. Now, one of these districts was they've done some work and they made the complete replacement of the pipes. Mhm. And now they are in the process of connecting the existing clients to migrate from the old pipes, all the pipes, to the new ones. And From the old, so they replaced the mains, but they didn't replace the service connections. No, deci ați înlocuit conductele, dar nu ați înlocuit și branșamentele sau branșamentele? Nu, cu totul, conducte și branșamente, până la... Everything. Okay, yeah. Everything. And they are now in the process of migrating the clients from the old connections to some new connection, but they cannot do it all of a sudden. They have to do it gradually. Yeah. And the question was what is the best way to try to control that pressure, since at this point they have like two networks that are working like at the same time in parallel in that particular area. I don't know the answer to that one, because I haven't actually experienced that situation myself of being in that position. But I would think that there are people who have experienced that, who may be able to help there. And I don't like to give an opinion on something that I have not had experience of, because it might be misleading. But I can imagine that perhaps someone like Mark Shepherd would be able to help on something like that. If you know Mark Shepherd at Joat, he would be, and he's a very helpful person, and he is always willing to help people to pass on his experience. So it's not my field, and I pass that on to somebody else. Ok. Deci, zice, nu pot să dea un răspuns din moment ce este o situație care nu s-a mai confruntat până acum și nu dorește să-și dea o opinie pentru ceva ce nu nu i s-a întâmplat, dar spune că cel mai bine există anumite persoane care ar putea chiar să fi trecut prin exact aceste experiențe și ne-a recomandat pe domnul Mark Shepherd de la Joat, care poate fi contactat și precis el a avut în cariera lui exact experiențe de acest tip. Și dacă vreți o să vă ajutăm și o să transmitem un mail către dumneavoastră. Ok? Yes, Alan? If there is somebody else who is sitting in on this, who can maybe offer an opinion on that, that's great with me. If they can just sort of make themselves known, then of course you have somebody else who may be able to help you. So maybe ask if there is anybody anyone else who is sitting in who can help on that one. Dacă este cineva care e prezent acum și dacă are un răspuns sau poate să ajute, deci poate să intervină, că asta ar fi mult mai util. Asta spunea domnul Lambert. Mai avem niște întrebări, nu? Aș vrea să completez numai câteva secunde. Noi încercăm prin montarea unor logări de presiune în puncte critice și în anumite zone unde considerăm noi că presiunea este importantă și o monitorizăm zilnic sau permanent în funcție de cum se desfășoară lucrările. Este bine așa sau putem face și altceva? Okay, what they did at this point, they installed some pressure loggers
all of the in that, and they are continuously monitoring the pressure in some critical points in the network. They are monitoring to see what is happening. Now, is this a good idea, or they are or it's not necessarily? Oh no, I would say with pressure management, people don't have enough pressure loggers in their system. They don't have enough in their system at the right points permanently, like the average zone points. And when special things are going on, then if you don't have some pressure loggers there, you don't know what's happening. So yes, putting pressure loggers in and actually seeing what is happening is for me is a great idea, even if they're going to be removed at a later date. Ok. Deci a spus că e cea mai bună variantă. Zice, de obicei oamenii sau companiile nu au destul de mulți loggeri în presiune ca să vadă ce se întâmplă. Nu numai și mai ales când există un eveniment sau se întâmplă ceva mai deosebit, trebuie să ai cât mai mulți loggeri să-i pui. E o idee foarte bună asta și chiar dacă loggerii ăștia la un moment dat vor trebui să poate puși numai temporar acolo, este foarte bine. Deci continuați cu asta, niciun caz nu-i luați. Thank you, Ellen. We have time for one more question. Have one more question in the chat. Now, I know the guy who put this question. It seems to be that Germans, they have this idea of having a pressure of 5 bars in the networks. Yeah. How come they have good, let's say, good records for leakages? Is that they use the quality of materials? It's better? See, in general, certainly in what was formerly West Germany, and more so now, I guess, in the former East Germany. In West Germany, they had very, very high standard of materials, fittings, specifications, and the same in Austria, in fact. Now, they also have many very small utilities. In Germany and Austria, there are some big towns, but there are thousands and thousands of very small utilities, very small towns and so on. And in general, each of those towns runs its own water supply with the gas and the electricity and the municipal services and so on. So what it means is that they're right on the spot. They can monitor the flows going into particular areas and catch bursts very, very quickly. In some cases, it's almost like a lot of the utilities are just like what we would call a decent sized DMA and nothing much more than that. So, but the standard of quality is very high, and they don't do much at all in the way, or they haven't done much at all in the way of pressure management. Now, in Austria, I know it's because of the deep valleys in Austria and the mountainous area, that in general, there isn't a lot of land to build on in the valleys. And so it's normal to have 5-story buildings down in the valleys to make the best use of land. Georg Koelbel has told me this. So normally then they have to supply to 5-bar pressure. But more and more people in Germany are starting to realize that in places where they don't need 5-bar pressure, it is worth looking at doing some pressure management. And I know one in particular has started to do reductions in pressure at night, when not by much, but just by a bit. And I think you will find that as we don't see a lot of information coming out of Germany as to what they do in detail. It's more or less hidden or kept quiet or not communicated so much as other countries. But I think we will see more of pressure management in Germany in the future as they realize
that there are gains to be had. Because certainly there are many places in Germany that operate down at about 30 meters pressure, and it depends upon how many stories there are in the buildings in that particular town. But it's very, very difficult to get information out of Germany. I find it that way. But they do have a very high standard of workmanship, of fittings, and of monitoring and so on. But keep in mind that the number of very small utilities that they have. You have now a lot of small, very small utilities in Romania, I saw from your presentation. And they have new pipes in, new materials, that they have monitoring and so on. And you know that in those situations, you can get down in small systems to RLIs less than 1. Yeah, and it's a function of size, it's a function of quality of materials, and also the age as well. But I think you will see more from Germany in future, gradually. Ok, thank you. Fac o scurtă recapitulare, Alin, o traducere sau e ok? Așa, scurt. Așa, deci ideea pe scurt este că e adevărat că în Germania și mai ales în Germania de vest au un standard foarte mare în ceea ce privește calitatea, foarte ridicat calitate, fitting-ul și așa mai departe și își pot permite acest lucru, plus că sunt foarte multe zone în care o companie de utilități, un orășel, nu este mai mare decât un DMA și așa de genul ăsta, deci își fac foarte repede, găsesc foarte repede pierderile și le repară. Numai că în ultimul timp au început să înceapă și să-și dea seama că sunt perioade în care zonele în care presiunea nu trebuie să o ia atât de mare, mai ales pe timp de noapte, și au început să facă reduceri. Și în unele zone pe viitor s-ar putea să auziți că și începe și în Germania o parte de management a presiunii. Dar este foarte greu, zice, să iei ceea ce se întâmplă în Germania și să o aplici restul lumii în momentul de față. Okay. Thank you very much. Thank Okay. you. So, do we just have time to show the video? Ok, să vedem și video, că nu știu cât mai avem timp să mai punem întrebări, că e deja... Ok? Da, da. Ești tu pregătit, Alin, atunci și vorbești cu... Ok, că va trebui să-l întrerupem în regie. So, ok, Alan, we can show the video. You know, that's why it burst your pipes. Anyway, look, thank you very much indeed for the opportunity to talk to you. Really enjoyed it. We really like to try to continue to help you and support you. And thank you for everyone who has come to listen in. Well, we'll thank you very much, Alan, for your presentation and that you supported us for all these years. And we are looking forward to talk with you and Kate in the future, in the near future, in the far future, about this, about all of this. Clearly, in Romania at this point, we have there are some people, a lot of people from the water utilities and consultancy that started to moving in the right direction regarding the water losses, and we managed to build ourselves a strong and dedicated community. So I'm pretty sure that in the near future people will be much more interested also in the advanced topics that you presented today. So I'm looking forward to see you both and talk again. And we thank you very much for accepting our invitation and to be here with us. It's our pleasure. And thank you for doing such a great translation and all the work you put into this beforehand. We appreciate it. And to Kate as well, of course, because this is the way we do presentations now. I can't handle all the stuff together, and Kate does a great job as well. So thank you all very much indeed. Thank you both very much. So everyone go and have a beer now and enjoy yourself. Oh, no, it's lockdown here. Oh, is it? Oh, you must have some at home. Yeah, well, some of us. Yeah, some not.
Okay. Okay. Bye, Have a folks. good evening. Bye, Kate. Bye, Alan. Thank Bye. you very much, Alan. Thank you very much, Kate. Thank you, Alan. Alex, mulțumim tuturor. Okay. Mulțumim. Bye. Bye, bye. Uite și pe Cristina. La Da. bucătărie. Păi așa. Cu o mână în tigaie, cu amestec în oale și vă ascult, mă uit. Apropo, prezentarea de la București cu optimizare a fost super tare și am văzut că nu e pe YouTube. Care prezentare? Optimizarea, eficientizarea energetică de la București, noastră, de la de la Panova. detectivi? Nu, A fost acum vreo 2-3 săptămâni, 4, la Panova. este la mine. Ați spus-o? Deci, am auzit că se poate primi la cerere. Vorbim în privat. Ok. Săptămâna Ideea viitoare, e că au fost niște idei extrem de importante și de bune aplicate în România. Hai că vorbim. sigur. Da, ne vedem săptămâna viitoare. Succes și felicitări pentru proiectul ăsta extraordinar. Îmi place la maximum. Mersi, mulțumim frumos. Hai că vorbim. Ciao. Prezentați Noapte bună! Numai bine, noapte bună. Alin, ce avem săptămâna viitoare? O invitație de la Rambol și partenerii, un proiect nou, cu o scanare cu ajutorul sateliților și ceva izotop și alte chestii. Deci nu este firma din Israel, este altă firmă și cu altă abordare pe partea asta. Ok, păi atunci auzi, mă oprește și înregistrarea. E oprită. Mie mi-apare recording. Alo. Da. Deci, nu știu cum o să facem, eu cel puțin